cercetător și vorbim de un cost per kilometru operat de 0,304 euro pentru un autobuz, respectiv de până în 0,15 euro pentru un troleibuz, în funcție de capacitatea acestuia. Raportul energetic și de cost e clar favorabil transportului electric. Nu putem să nu ne oprim un pic la ecologie. În timp ce și un troleibuz poate avea o amprentă redusă de carbon până când țara ajunge să-și producă toată energia electrică numai din surse regenerabile, un autobuz nu are cum să nu aibă o amprentă de carbon, plus mulți alți poluanți locali. Ce merită menționat, pe lângă dioxidul de carbon, care e principalul gaz cu efect de seră, particulele libere, monoxidul de carbon, oxizii de azot care tind să provoace neplăceri serioase respiratorii și, nu în ultimul rând, hidrocarburile libere, tot cancerigene. Un singur autobuz emană anual 103 tone de poluanți. Aici vedem o scurtă evoluție a troleibuzului în România, pe care aș prefera să o prezint în hărți. În 1960 vorbim de 5 sisteme operaționale, unul dintre care semnificativ și 4 modeste. E un început timid, dar pozitiv. În 1995, niște ani mai târziu, vorbim de 19 orașe cu troleibuz funcțional, cu transport public ecologic, aproape 600 de kilometri de infrastructură în țară și aproape 1000 de troleibuze funcționale în țara noastră. În 2017, prin comparație, 11 orașe mai au sistemul de troleibuz, a rămas cam o treime din infrastructura existentă acum numai 20 de ani și vehiculele s-au redus cam la jumătate. Această reducere se simte și în capitală și în absolut toate orașele de provincie care încă operează sau operă troleibuz. Merită pus un pic accentul pe Brașov, unde troleibuzul implica în anii 80 un număr semnificativ de rute, trasee și o flotă mare, după cum a spus domnul Gruia, în timp ce în 2004 a început o reducere treptată, ajungând în 2017 să aibă o pondere modestă din transportul urban. Restul ponderii fiind ocupate exclusiv de mijloace de transport diesel. Fac o comparație între Brașov și Cluj-Napoca, care este orașul meu natal, pentru că troleibuzul s-a introdus deodată în cele două orașe, iar premizele socioeconomice erau absolut similare. Motivul principal pentru care Cluj, în momentul ăsta, este al doilea operator de troleibuze din țară, ca flotă și capacitate, iar Brașovul, să nu intrăm în detalii, țină și de eforturile administrației locale și a operatorului și de o viziune focusată pe ecologie și, nu în ultimul rând, de calitatea operării transportului public, care se leagă de punctualitate, previzibilitate, viteză medie de operare și alte aspecte mai subtile. Și avem în față o analiză multicriterială care compară din punct de vedere operațional un troleibuz de 12 metri standard nearticulat cu un autobuz de lungime similară. Vorbim de o sumedenie de criterii, de la costul de achiziție sau de mentenanță până la sarcină utilă sau alte aspecte. Merită să ne intereseze ultimele două coloane, unde primește 100 de puncte valoarea pozitivă și 0 puncte valoarea negativă, în 50 de similare. Și se face o medie între aceste puncte pentru a determina scorul final a fiecărui mijloc de transport. Firește că troleibuzul pierde mult la costul infrastructurii sau la costul mentenanței infrastructurii, problemă care nu există la autobuze. Dar, după cum vedeți, media finală favorizează radical troleibuzul. Planul de mobilitate urbană durabilă din Brașov, finalizat în 2015 și modificat un pic în 2016, prevede investiții din fonduri nerambursabile prin programul operațional regional pentru troleibuzul brașovean. Vorbim despre achiziția a 18 troleibuze noi și despre modernizarea rețelei, respectiv readucerea acesteia în zona centrală până la livada poștei. În total 14 milioane de euro, dintre care 9 pentru flotă. Ca și concluzie, tind să cred că transportul cu troleibuze nu este demodat, ci absolut de viitor. Cum și alte orașe investesc în asemenea sisteme, le sporesc calitatea și le extind, cred că este locul și momentul și aici. Vă mulțumesc! Good afternoon, ladies and gentlemen.
Unfortunately, I don't speak Romanian, but my colleague Tudor will translate for me. Bine v-am găsit. Din păcate nu posed abilități de limbă română, dar eu o să traduc cu plăcere pentru dumneavoastră. The first time that I came to Brașov was 18 years ago, and it's a real pleasure to come back here and to see again your beautiful city. Prima oară am venit la Brașov acum 18 ani și este o reală plăcere să fiu aici din nou să vă văd orașul minunat. But I will not speak so much about Brașov. The organization asked me to give some international context to this discussion. Nu o să vorbesc neapărat despre oraș acum, sunt aici să ofer un context internațional acestei discuții. So let's first have a look where we will find trolley buses. Of course, in Eastern Europe, that will not be a surprise to you. Merită să ne uităm unde găsim deja troleibuze funcționale, firește că și în Europa de Est, care n-ar trebui să fie o surpriză pentru voi. But also in the Netherlands, in France, in Switzerland and in other European countries. Dar de asemenea în Olanda, Franța, Elveția, dar și în multe alte țări vest-europene. Also in the rest of the world, we will find trolley buses in the United States, in Latin America, in Canada, China. În restul lumii regăsim troleibuze în America Latină, în Canada, în China, în Statele Unite ale Americii. You can also see on those pictures that most of these vehicles are quite new. Se vede în fotografii că majoritatea vehiculelor sunt destul de noi. Which basically means that these cities have decided to keep their trolley bus network and to invest in it. Care implică că aceste vehicule au decis să-și păstreze sistemul de transport cu troleibuze și să investească în el. So all over the world there are about 40,000 trolley buses in 370 countries. Vorbim în întreaga lume de circa 40.000 de troleibuze în 370 de orașe și 47 de țări. I'm showing you this not so much to show you the figures, but to make clear that trolley bus has a position in this world. Nu vă arăt asta pentru a fi informativ cu numerele, ci pentru a face clară ideea că troleibuzul are scopul lui în această lume. So let's have a look at the pros and cons of trolley buses. Să ne uităm la plusurile și minusurile troleibuzului. The pros are quite clear. First of all, you don't have emissions with trolley buses, so clean air in cities, especially nowadays, is an important issue. Primul plus este clar și previzibil legat de ecologie, cum nu există emisii, rezultă un aer curat în oraș. Then people who want to promote trolley buses, they will always tell you that they are less expensive than trams. Oamenii care vor să promoveze troleibusul îți vor spune întotdeauna că sunt mai ieftine decât tramvaiul. People who want to promote diesel buses, they will also tell you that trolley buses are more expensive than diesel buses. Oamenii care promovează autobuze vor pune accentul pe faptul că troleibuzele sunt mai scumpe. Basically, both are right. Și practic ambele părți au dreptate. And the difference in cost, both for purchasing it and for operating it, the main difference is in the infrastructure. Și diferența mare de cost în a le cumpăra și a le opera se datorează infrastructurii. Sometimes you can also hear voices saying that trolley buses are outdated and unreliable. Câteodată veți auzi voci care spun că troleibuzul este depășit sau nefiabil. So let's go one level deeper into this. Intrăm mai adânc în problemă. If you look to the question whether it is outdated or not, you have just seen the examples from other countries in the world, so I don't think it's outdated. Despre demodat nu poate fi vorba, ați văzut exemple din alte țări, așa că nu cred în această propoziție. And if a trolley bus system is unreliable, then in most cases it has to do with maintenance. Iar dacă un sistem de troleibuz nu este fiabil, de cele mai multe ori are de a face cu mentenanța deficitară. I also think that trolley buses has a future. Și eu cred că troleibuzul are un viitor. What is becoming popular nowadays, and you can show this you can see this in this picture from Shanghai in China, where I was in February. Ce devine tot mai popular în momentul de față și puteți vedea în poza din Shanghai unde am fost în februarie.
That is an example of a modern trolleybus that is combined with a battery on board, so it can also run for some time without the overhead wire. Este un exemplu a troleibuz care combină tehnologia convențională cu o baterie la bord, permițându-i să opereze și în afara rețelei de contact pentru o bucată de timp. So let me tell you a bit more about battery buses, and later I will explain to you the connection with the trolleybuses. Așadar să vă spun un pic și despre autobuzele electrice și ulterior conexiunea acestora cu troleibuzele. The first generation of battery buses was developed in China in 2006. Primele generații de autobuze electrice au fost dezvoltate în China în 2006. And they were carrying heavy batteries that were only charged at night in the depot. Și duceau baterii grele și voluminoase care se încărcau peste noapte în depou. The more modern versions recently they add one possibility, not only charging the depot but also fast charging during the day at the terminals. Versiunile moderne, pe lângă încărcarea peste noapte în depou, permit și încărcarea rapidă în capetele de linie în timpul zilei operative. And with that solution, the price goes down and you carry less weight on board. Iar cu această soluție, prețul vehiculelor scade și duci o cantitate semnificativ redusă de baterii la bord. Of course, for battery buses, you also need infrastructure. Desigur, și pentru autobuzele electrice, infrastructura este necesară. Basically, you need substations, as you also need them for trolleybuses. Practic, trebuie substații de alimentare după modelul troleibuzelor. And that brings me back to the trolleybus. If you have already trolleybus infrastructure, then it is easier to switch later to battery buses. Iar asta ne duce înapoi la troleibuz. Dacă există deja infrastructura pentru troleibuze, este ușoară și adaptarea pentru încărcarea autobuzelor electrice. For me, it's clear that, especially in Europe, we will make the transition to battery buses. Pentru mine este clar că în Europa tranziția autobuzelor este spre unele electrice. It is already EU policy to go for a zero emission. Este deja politica Uniunii Europene să mergem spre emisii zero. And for instance, in my country, in the Netherlands, it is already decided to switch to battery buses for all bus transport in 2025. Iar în țara mea natală, Olanda, este deja decis ca toate autobuzele convenționale să fie convertite la autobuze electrice până în 2025. You also see that many cities in Europe are doing already experiments with electric buses, like is also the case here in Cluj. Vedeți de asemenea că multe orașe din Europa au început experimente cu autobuze electrice, cum e cazul orașului meu natal, Cluj. So the message here is, if you have trolleybus infrastructure, it may help you later on in the transition. Și concluzia ar fi că dacă aveți deja infrastructura pentru troleibuze, o să vă ajute în tranziția autobuzelor spre cele electrice. Let's speak for a moment about the environment. Să vorbim puțin despre mediu. In February I was in China and this photo I took from my hotel room. În februarie am fost în China, iar poza pe care o vedeți a fost făcută chiar din camera mea de hotel. China has severe problems with the environment, but that's also one of the reasons that they are leading now in developing electric buses. Problemele de mediu din China sunt considerabile, dar asta e motivul pentru care acum conduc investițiile și cercetarea în domeniul autobuzelor electrice. On the other hand, there is the Paris Agreement on climate change. Merită menționat și acordul de la Paris în vederea schimbării climatice. That has not to do with the air quality, it has to do with our carbon footprint. Care nu are de-a face atât cu calitatea aerului, cât cu amprenta noastră de carbon. Now, if we look to trolleybuses, then it has the advantage of clean air. Dacă ne uităm la troleibuz, avem avantajul aerului curat. But we cannot say on beforehand that it has also a lower carbon footprint. Însă nu putem spune neapărat că are o amprentă de carbon semnificativ redusă. Because that depends on the source that was used for generating the electricity. Pentru că asta depinde mult de sursa din care se produce electricitatea.
Is the trolleybus more expensive? Depends who you talk to. Dacă este troleibusul mai scump sau nu, depinde firește și de interlocutor. First of all, trolleybuses have a longer life than diesel buses. Merită menționat că troleibuzele au o viață operativă mult mai mare decât autobuzele. And basically the reason for that is there is much less vibration in the vehicle and in the motor. Și motivele principale pentru astea țin de lipsa vibrațiilor din vehicul și din motor. And then we have the infrastructure, which of course for trolleybuses is more expensive than for diesel buses. Urmează însă și infrastructura menționată, care este mai scumpă pentru troleibuze decât pentru autobuze diesel. But like I told you, the trolleybus infrastructure may help you with a later transition to battery buses. După cum am spus, această infrastructură vă va ajuta la o tranziție spre o flotă de autobuze electrice. So if we take a city that has a trolleybus system, there are a number of options. Așadar, dacă abordăm un oraș care are un sistem de troleibuz, există un număr de opțiuni. The first option is always do nothing. Prima opțiune este întotdeauna a nu face nimic. So then a trolleybus system will deteriorate and that will have a negative impact on the economic development and social development of the city. Așadar, sistemul de troleibuz se va degrada cu efecte negative asupra